Unde sunt, bă? Uite, mă, de unde sunt ăștia? Uite-o baza! Magania! Da, mă, mai crezut! Nu sare pe cu bre. Cine mă să ce vrei, mă? Lasă-mă, ia uite. Păi aia se departe în spate acolo. Ligă, bă. Pula mea, filmezi, dau în judecată cu sul. Bă! Mai ai, mă, memorie, așa, bă! Stai că eu nu stau cu genunchii pe bord, nu? Stai că vreau să le aștept și pe ele. Ia să vedem noi aici cum se bagă cum. Vrei să vezi cum mă bag eu, bă? Hai că s-a arătat. Pula mea, de tipul ăla. Mă, avem deja 600 la oră. E, băga mea și pula. Și s-a dat? Du-te, pula mea! Ce pula mea? Du-te, bă, parte, bă! Ei, dai că te iau pe aici, frate! Bă, bă! Mi s-a ridicat păra! Ce se sperie ăsta? Am ajuns primii! Where's the first? Hai că n-ai parcat-o pe alee. Du-te pe alee! Hai că am filmat și 1 minut. El e handicapatul, el e prostul și el e mamutul.